Bună, dragii mei! Bine ați venit la citirea voastră pentru energia lunii februarie. Aceasta se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Taur. Haideți să vedem ce ne spune energia lunii februarie. Astrologic vorbind, pentru voi o influență majoră luna aceasta va fi în zona profesională, dar și în zona casei voastre, unde pot apărea niște schimbări care să vă aducă liniște interioară, dar și vindecarea. Vindecarea la orice nivel. Pentru Taur, luna februarie spune că este o lună în care puteți lua decizii în ceea ce privește viața voastră, în ceea ce privește profesia voastră, în ceea ce privește relația voastră sau casa voastră. Foarte interesant mesajul. O decizie care vă va ușura foarte mult viața, să știți. O decizie care va produce o schimbare și în viitorul îndepărtat lucrurile se vor limpezi, lucrurile vor deveni pentru voi mai ușoare, mai palpabile, mai realizabile. Vitalitate și semnul Taurului, fix pe voi vă avem aici. Unii dintre voi, dragii mei, veți avea de luat o decizie în legătură cu sănătatea voastră, în legătură cu corpul vostru fizic, în legătură poate cu aspectul exterior sau în legătură cu sufletul vostru care are nevoie de mai multă atenție. Alții dintre voi veți porni o reformă la nivel financiar care vă va aduce pe termen lung un beneficiu, o creștere financiară bună. Energie. Pentru voi, dragii mei, este o lună bună în care să vă reevaluați un pic prioritățile, viața, dorințele pe care le aveți, pentru că aceste decizii, aceste reevaluări pe care voi le faceți luna aceasta, cu sprijinul tranzitelor astrologice care vor avea loc, respectiv mutarea lui Venus spre sfârșitul lunii în Berbec, care înseamnă pasiune, determinare și curaj, să fac ceea ce iubesc, ceea ce îmi place, luna plină care va avea loc în Leu, care are legătură cu sufletul, toate acestea puse cap la cap pentru voi vor aduce un beneficiu major la nivel de viață, la nivel de corp fizic, la nivel de simțire, de casă, de relație. Phoenix, pasărea Phoenix pentru voi înseamnă următorul lucru. Intrați într-un ciclu nou de viață, deschideți un nou capitol în orice arie importantă din viața voastră. Avem o reînnoire a unei situații poate sau o transformare, o creștere la nivel intelectual, la nivel financiar, la nivel de relație, la nivel de iubire. Să vedem ce ne spun și cărțile de tarot. Pentru toți, luna februarie va fi așa ca o gură de aer proaspăt. Excelent, excelent. Acestea au legătură cu acestea. Dragii mei tauri, pentru voi, luna februarie înseamnă un nou început. O decizie care se anunță a fi pe termen lung exact ceea ce am eu nevoie. Mă va împlini pe toate planurile. Voi avea alegeri de făcut. Posibil unii dintre voi să fiți confuzi, să nu știți ce să faceți, s-ar putea să fiți scoși din zona voastră de confort, însă, mai ales pe plan profesional, mai ales la serviciu, trebuie să mergeți înainte. Dacă ceva nu funcționează, închideți acest capitol din viața voastră și o luați de la început, pentru că aici
aveți o nouă fază și am și nebunul. O iau de la început și de data aceasta lucrurile vor deveni pentru mine stabile și mă îndrept către împlinire, către ceva al meu concret palpabil care să-mi susțină viața și existența. Ce aveți voi de făcut luna aceasta este să nu aveți teamă, să nu fiți rezervați, să nu fiți temători. Taur înseamnă siguranță, Taur înseamnă concret ce e în mână, nu este minciună. Însă, luna aceasta, cu un pic de curaj, cu un minim de risc, veți putea ajunge acolo unde vă doriți voi de foarte mult timp. Pentru unii dintre voi, inițiați ceva complet nou, complet străin vouă, dar care vă va aduce satisfacții și materiale și personale pe termen lung extraordinar de bune. La nivel de relație, veți avea de ales dacă să rămâneți pe loc sau să aduceți un suflu nou relației voastre. Unii dintre voi puteți încheia o relație, alții dintre voi o puteți relua, dar tot așa, fără frică. Văd aici că cineva vă face o ofertă stabilă, da? O ofertă stabilă de luat în calcul. Cineva de data aceasta se va ține de cuvânt sau cineva de data aceasta își asumă responsabilitatea unei vieți de familie, unei vieți de cuplu armonioase, unei relații împlinite. Ce mai avem aici? Decizia. Vedem ce decidem. Magicianul. Dragii mei, luna aceasta pentru voi este o lună de start, o lună de inovație, o lună plină de oportunități și șanse noi către care va trebui să priviți cu atenție. Nu e timp pentru zăbavă. 9 de monede. Este un nou început care pe voi vă poate face antreprenori, vă poate face independenți financiar sau vă poate oferi confortul material de care voi aveți nevoie, așa cum vă doriți voi, și să vă împlinească, dar să fiți și în siguranță. Unii dintre voi, asul de spade, veți semna actele pentru un nou serviciu. Alții dintre voi s-ar putea să semnați actele pentru divorț și va trebui să aveți încredere în procesul acesta de evoluție a sufletului și de evoluție a vieții, pentru că aveți parte de un nou început aici. Justiția spune că închid un capitol din viața mea, dar că începe altul și de această dată am șansa vieții mele să ajung la ceva concret și la o relație, o căsnicie, o familie, așa cum merit și cum am nevoie. Cumpătarea, temperanța, echilibru. Se armonizează sufletul cu mintea. Ceea ce primesc și vine în viața mea în luna februarie este ceva corect, este ceva care mă împlinește și care îmi oferă ocazia să mă dezvolt. Este un nou parteneriat la nivel de iubire aici? Da, poate fi. Este ceva ce mă va ajuta să cresc pe toate planurile, un partener egal care să mă susțină în toate? Da, este. Mă pot împăca cu persoana la care eu mă gândesc? Desigur, mă pot împăca, dar aici trebuie minte limpede, iluminare, trecut la alt nivel. Pot manifesta o împăcare cu persoana la care mă gândesc? Da, dar fără teamă. Fără teama de a spune ce-mi doresc, fără teama de a vorbi despre acest lucru, fără teama de a face ordine în trecutul nostru, fără niciun fel de teamă, dragilor. 8 de monede spune că situația va funcționa în favoarea mea atâta timp cât eu îmi asum viața, relația, dorința de a avea lucrurile funcționale în viața mea. Dragii mei, cel puțin la nivel profesional veți străluci, veți putea încheia parteneriate, veți putea semna acte adiționale, veți putea avea creșteri financiare, așa cum poate nu ați mai avut de foarte mult timp. La nivel de relație, decizia este în mâinile voastre. O decizie importantă pe care o puteți lua în luna aceasta va crea pentru voi drumul
și calea, linia temporală energetică pentru ca voi în viitor să ajungeți să fiți împliniți, să aveți o familie tradițională, să aveți parte de siguranță emoțională, dar și de siguranță materială, așa cum vă doriți voi. Mai luăm aici o carte. A ieșit singură. Să aveți grijă de voi, să vă cunoașteți valoarea, este timpul pentru vindecare, exact cum vă spuneam, să vă apreciați mai mult și să recunoașteți în voi înșivă ceea ce funcționează și ce nu funcționează pentru voi. Să fiți sinceri cu voi înșivă. Mai vreau aici un pic de claritate pentru 7 de cupe. Șapte de monede. Sunteți ezitanți într-o anume direcție, iată, care are legătură cu stabilitatea voastră. Ceva ce are legătură cu casa voastră vă face să vă îndoiți sau sunteți pregătiți cumva să mai aveți un pic de răbdare pentru ceva la care țineți foarte mult. Alegerea pe care voi o puteți face, să știți că poate fi roditoare, poate fi foarte benefică pentru voi. Dar ezitați. De ce ezitați? De ce ezitați? De teama de a nu pierde totul. Și dacă vă temeți, să știți, și dacă nu vă temeți, decizia tot va trebui să o luați. Sau februarie tot este o lună plină de evenimente care vor avea nevoie de o decizie din partea voastră, de o alegere din partea voastră. Aveți o teamă de a nu rămâne pe din afară, o teamă de a nu fi abandonați sau poate voi nu doriți să luați o decizie de teamă de a nu abandona pe cineva. Este important luna aceasta să vă gândiți așa în ansamblu la viitor, dar și la voi înșivă, să aveți claritate foarte multă mentală pentru că nu veți abandona pe nimeni. Iată, decizia va trebui luată. Veți avea de luat o decizie care vă repune pe voi într-o altă direcție în viața voastră. Trebuie să evitați un conflict. Ok. Bun. Decizia pe care voi o aveți de luat este în legătură cu o împăcare. Dacă să vă mai împăcați cu cineva sau să mai așteptați după cineva pe care voi îl considerați suflet pereche, care este sufletul vostru pereche, dar de care vă desparte, cel puțin la nivel emoțional, această dispută. Vă despart lucruri pe care nu le aveți în comun, nu aveți același numitor comun, nu aveți aceeași părere în legătură cu multe lucruri. Iubire este, dar poate nu și compatibilitate la nivel de conviețuire. Aici judecata ne spune că lucrurile acestea se pot remedia într-adevăr, dar că cineva trebuie să ia o decizie să facă lumină în povestea aceasta. Iar pentru voi în februarie, cu Venus care se mută în Berbec, după perioada aceasta de vindecare cu Venus în Pești, este un prilej prielnic să faceți lumină în povestea voastră de iubire, unde mai sunt șanse de reconciliere, dar lucrurile trebuie făcute de data aceasta la un nivel mai profund, mai spiritual, care să ajute și să fie benefice pentru ambele părți implicate în această poveste. Mai iau aici o carte pentru decizie, fluturele, care vorbește despre relație care evoluează, trece la următorul nivel, îmi vindec copilul interior și cresc. V-am spus, există potențialul de reluare aici, dar la un nivel avansat. Dacă persoana voastră iubită corespunde acestui nivel de creștere spirituală sau acestui nivel de creștere pe care voi îl aveți în minte sau în percepția voastră sau în sufletul vostru, atunci lucrurile între voi pot deveni armonioase și statornice. Da, va fi o șansă bună de
clarificare a relației, de discuție, de lăsat deoparte conflictele și de aliniere a dorințelor pentru ca ambele părți să își dorească același lucru. Talismanele. Luna februarie, iată, vine pentru voi aici, către voi aici, cu discuții în relația de iubire, unde dacă ne exprimăm părerile, unde dacă lăsăm deoparte lucrurile care nu au funcționat sau le punem pe hârtie și nu ne ascundem în spatele fricii de a nu pierde, avem șanse de reușită majoră, înfloritoare, ca relația aceasta să poată intra în armonie. Avem asul de monede aici, este un nou început stabil dacă fiecare dintre noi are curajul să exprime clar ce anume își dorește. Această decizie aici trebuie luată, am ia din germană care înseamnă da sau am inițiala A, J și X, poate înseamnă pentru voi ceva, sau poate cineva, aveți de-a face cu cineva care are o mașină neagră, poate mare, sau poate este momentul să reevaluați voi situația în care vă aflați sau situațiile în care vă aflați la nivel de parteneriat și să fiți sinceri sau să vă fie clar ceea ce vă doriți, pentru că doar așa veți ajunge la orice fel de parteneriat stabil. La nivel profesional, aici creștere financiară, creștere garantată, puteți chiar porni pe cont propriu, dar este nevoie să eliminați niște impedimente, niște obstacole care se interpun între dorința voastră și materializarea acesteia. Ca semne astrologice, există foarte multă energie de săgetător aici, am energie de fecioară, am energie de taur, am pe voi, energie de pește, energie de balanță, energie de gemeni, energie de scorpion, energie de rac foarte multă, leu și capricorn. Dragii mei, vă doresc să aveți o lună februarie plină de armonie, vă doresc ca lucrurile pe care acum le luați în calcul, vă doresc ca deciziile pe care voi le luați să vă ajute în viitorul vostru apropiat sau îndepărtat să fie cât mai armonios. Vă doresc toate cele bune, multă iubire și vă îmbrățișez. Pa, pa!